Satul Sergheu, căci aparține comunei Pervomaiș, Craionul Drochea, se află doar 10 km de la orașul Drochea. Este o localitate cu 67 de locuitori, 55 maturi și 12 copii. Și pentru că este o localitate cu puțini alegători, concurenții electorali nu dau năvală. Mă uit la televizor și la radio, ascult și la asta, și aici văd. Dar și să vie aici, nici nu m-am dus, trebuie să mă duc la Drochea când vine. Dar la noi nu a venit nimeni să ne spui așa ceva. Dar iar trebuie să vii toate partidele să facă adunare, să se grămadească pe lume și lumea să dă întrebări și să dă dare de seamă ce a făcut și ce să fac. Așa. Și lasă mai văzut cum trăiește lumea, vai de capul nostru cum trăim noi. Ne tărim de la o lună până alta. Locuitorii satului sunt indignați de faptul că nimeni din politicieni nu le calcă pragul. Dacă sunt uitați acum când au nevoie de votul lor, atunci ce va fi după alegeri, se întreabă ei. Eu nu vreau să fie alt schimbări decât să fie o conducere cu tragere de inimă de Republica Moldova și de poporul ăsta moldovenesc să nu se bată ceva de dânsul. Politicienii care îmblă din partid în partid și caută un loc mai fierbinte pentru a-și face lui socotelul. Apoi e ca și cum ar îmbla o femeie din bărbat în bărbat, nu mai este gospodină și el nu ar mai fi conducător pentru poporul moldovenesc. Cei care au muncit toată viața acum își trăiesc zilele la limita sărăciei. Ultima lor speranță de a aduce un trai decent este schimbarea situației în urma alegerilor din 30 noiembrie. Uite, nu simt bătrâne. Vin la mine, ia că mai la valetesc. La foc n-am mic. Nepoță în Drochea, fată Italie. Eu sunt gurică. Sunt pensia. Dar nu vine, întreabă. Ciocie, ce ai? Dar eu lucrat 42 de ani, fără prăreu. Au rămas zile numărate până la alegerile parlamentare din 30 noiembrie 2014. Locuitorii satului Sergheuca se informează din presă, studiază minuțios platformele electorale ale concurenților electorali și speră ca viitorii deputați să realizeze promisiunile sale, să treacă de la vorbe la fapte și să nu uite de ei, de cetățenii Republicii Moldova.